degețelele sus, 1, 2, 3, pe spate, 1, 2, 3, depărtat, 1, 2, 3, foarte bine, pune mingea în față, pune mingea în față, ne sprijinim pe palme, înapoi, punem piciorușul pe minge și călcăi, vârf, călcăi, vârf, călcăi, vârf, călcăi, vârf. Sus întins, peste picior, sus întins, jos. Întindem piciorul peste picior, întindem piciorul jos. Schimbăm piciorul, spatele drept, călcăi, vârf, călcăi, vârf, călcăi, vârf, călcăi, vârf. Și sus întins peste picior, sus întins, jos. Sus întins peste picior, sus întins, jos. Sus întins peste picior, sus întins, jos. Ambele piciorușe pe minge, rostogolim mingea în față, spatele drept, ne ridicăm, jos, înapoi, ne ridicăm, jos, înainte, sus, jos, înapoi, sus, jos. Bun. Piciorușele talpă, talpă, repede, spatele drept. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu, un pic, du-te un pic mai spate. Un pic, așa, așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 7, 8. Bun. Și întindem. Întins, noroc. Ambele picioare. Fără sonor. Bun, încă o dată. Să vă văd. Sus. 1, 2, 3 și 1, jos. 1 întins, jos. Ambele sus. Bun. Ochii la Nati. Toată lumea se pune jos. Mingea la ceafă. Ne prindem de piciorul drept. 1, 2, încercăm să întindem piciorul cât putem. Cât putem. Încercăm să întindem piciorul. Să vă văd. Vin la voi să vă corectez. Roli de prins de picior. Foarte bine. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Schimbăm piciorul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ambele picioare sus. Ambele picioare sus. Genunchii apropiați. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Picioarele jos. Le scuturăm. Sus. Cu bătaie alternativ dreptul stângul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, întindem, să pot, 3, 4, 5, întins, jos, întins, jos, întins, jos. Bun, lăsăm picioarele jos, le scuturăm, 2 picioare sus cu bătaie. Încercăm să întindem picioarele sus și jos. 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 Foarte bine. Bun. Luăm mingea în mână. O ridicăm deasupra capului și cu vârful piciorului atingem mingea. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Nu-i bine. Mai în spate mingea și
Și după asta e altceva. Întinde-l jos. Întinde-l jos. Foarte bine. Bun. Lăsăm picioarele jos. Le scuturăm. Inspirăm pe nas. Expirăm pe gură. Și acum ridicăm două picioare sus la minge. Și 1, jos, 2, jos, 3, jos, 4, jos, foarte bine, 5, jos, foarte bine, 6, jos, apropiem genunchii, 7, jos, 8, jos, 9, jos, 10, foarte bine, foarte frumos, foarte frumos. Scuturăm picioarele, punem mingea sub fund, picioarele sus, apropiate și întinse. Să văd ale cui picioare sunt cele mai întinse. Ne ținem de minge neapărat pentru echilibru. Să vă văd foarte bine, apropiem picioarele. Bun, vâr, călcâi, vâr, ține de minge, vâr, călcâi, mai întinse, vâr, călcâi, foarte bine, vâr, călcâi, vâr, călcâi, vâr, călcâi, vâr, călcâi. Și acum depărtăm picioarele, apropiem picioarele, întinse picioarele, nu îndoite, întins, atât. Apropiat, depărtat, apropiat, depărtat, întindem genunchii, întindem, atât, atât. Bun. Și acum facem por pe cu ța, por pe cu ța, por pe cu. Foarte bine, Alexia. Întindem vârful, îl întindem. Por pe cu ța, por pe cu ța. Bun, excelent. Lăsăm picioarele jos, le scuturăm. Ne ținem de minge și facem odată bicicleta înainte și bicicleta înapoi. Înainte și înapoi. Bun, toată lumea în picioare, repede. Pune mingea sub fund. De ce mă asculți? Toată lumea în picioare. 1, 2, 3 și 1, 2, 3, 4, întindem jos. 1, 2, 3, sus. 1, 2, 3, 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 jos. Întins, sus. Întins, jos. Palmă sus, palmă jos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Până jos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Foarte bine. Depărtăm picioarele. Față, spate, față, spate, față, spate, față, spate. Privirea la mine. Spate, spate, față, spate, față, spate, față. Bun? Și 1, 2, 3, 4. Întindem, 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 întindem. Și 1, ne plecăm. 2, privirea în față, privirea în față, în față. Nu în podea. În față, sus. În față. Apleacă-te! Apleacă-te! Bun. Și 1, 2, 3, 4, 5, spatele drept, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Apropiem picioarele, rostogolim mingea până jos. 1, 2, 3, 4. Sus, la ceafă. 1, 2, 3, 4. Jos la picioare. Și 1, 2, 3, 4. Sus la ceafă, coate tras înapoi. 1, 2, 3, 4. Excelent! Până la vârf, înapoi. Până la vârf, înapoi. Până la vârf, înapoi. Sus, jos. Sus, jos. Sus, jos. Sus, jos. Și sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos. Și față, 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 față. Foarte bine. Scutură mâinile, picioarele. Inspirăm pe nas. Expirăm pe gură. Inspirăm pe nas. Expirăm pe gură. Bun. Foarte bine, bravo. Ora s-a terminat. Mulțumesc. Încă o dată. Încă o dată. Ora s-a terminat. 2. Bun. Bun. Acum toată lumea ține mingea în mână să vă fac așa o filmare de final. Mingea în mână. Mingea în mână în Haideți să față. aici la Nati, cu fața la Acolo. La Felicia. Țineți mingea în mână. Așa. Mulțumim pentru oră. Bravo, sunteți adevărați sportivi. Și o să creșteți mari și foarte, foarte sănătoși.